Bună seara, doamnelor, domnișoarelor și domnilor. Vă spune Viorel Paizan și colegul meu Iulian Sandu la o nouă emisiune Sportas la TV Atlas Focșani, astăzi 21 martie 2011. O emisiune interesantă, ați avut și o introducere, să spunem așa, de la o conferință de presă de bilanță a Direcției de Tinere și Sport Vrancea, pe care o vom detalia în cursul acestui interviu. Și avem, iată, la o oră matinală, bucuria de a înregistra o emisiune chiar în biroul, să spunem, aici, de unde se coordonează întreaga activitate sportivă a județului Vrancea, unde, din data de 14 martie 2011, directul este domnul Costi Căciută, pe care îl salutăm și îi spunem bun venit în emisiunea Sportas. Vă salut și eu, bună seara! Sau bună dimineața, bună seara, telespectatorilor bună dimineața noastre și, și colegilor noștri din sport. Vă mulțumesc pentru faptul că sunteți prezenți aici și am ocazia să adresez mesaje cetățenilor județului Vrancea care sunt interesați de mișcarea sportivă și de, din județul Vrancea și de sport în general. Până a intra în aceste amănunte, aș vrea să-mi permit, estimați telespectatori, pe această cale, pentru că cu Iulian Sandu este prima emisiune pe care o realizez după fericitul eveniment pe care l-a avut. Să-i urez și eu alături de colegii din TV Atlas, care au făcut-o deja, dar încă o dată, casă de piatră, să fie fericiți și să rămână cât se poate de mult, să rămânem în aceeași echipă, de a realiza emisiuni interesante, așa cum o facem de 9 ani de zile, pentru dumneavoastră. Bineînțeles și copiii, de asemenea, pe măsură, și să fie fericiți încă o dată. De asemenea, ar fi cazul și să pomenim de două aniversări astăzi, deosebite, pentru fostul președinte al Asociației Județene de Fotbal Vrancea, domnul Stan Gheorghiu, care se sărbătorește ziua de naștere, alături de asemenea de fostul mare jucător și director sportiv de la CSM Focșani 2007, domnul Rusu Ovidiu, care de asemenea petrec probabil la această oră. Le urăm la mulți ani, multă sănătate și să rămână în continuare în sport, așa cum a făcut-o și până acum, în sportul vrâncean. Iată, pentru că evenimentele din ultimii ani, ceea ce privește direcția de sport și nu numai în general sportul românesc, domnule director, pentru că s-a revenit la Ministerul Sporturilor, apoi s-a trecut din nou la o agenție, de la agenție s-a trecut din nou la un minister, ca până la urmă să ajungă la un minister complex, unde a intrat și sportul alături de educație, de tineret și de alte ramuri. Dar până acolo, pentru telespectatorii care ne urmăresc, poate pentru unii nu vă cunosc foarte bine, cu toate că dumneavoastră ați lucrat cumva din spate întotdeauna, ați fost omul care ați rezolvat toate problemele direcției, indiferent de cine a fost director. Dar aș vrea întâi să vă cunoaștem mai bine și să ne aducem aminte un pic de copilul, de adolescentul Costi Căciută și apropierea lui de sport pe parcursul anilor. Care a fost acest episod până la urmă? Costi Căciută și-a petrecut copilăria în județul Vrancea, în comuna Tulnici, în satul Tulnici, de care îl leagă amintiri deosebite. Este o zonă, este o localitate binecuvântată de Dumnezeu din munții Vrancei. Este situată la vreo câțiva kilometri de tabăra Gălăciuc, tabără pe care Direcția Județeană pentru Sport și Tineret o are actualmente în administrare. Mirajul copilăriei mele a fost tabăra Gălăciuc, mai ales în vacanțe, când atunci, alături de copiii veniți din multe zone ale țării, petreceam vacanțele atât de frumos, se legau prietenii. Abordam jocurile copilăriei cu mare plăcere. A fost un sport mai apropiat de copilărie sau și acum poate îndrăgiți mai mult un sport, anumite sporturi? Ați avut și încercări, tangențe de a-l practica? Vă dați seama că fiind în zona de munte, sporturile de iarnă mi-au fost aproape. Aveam schiuri confecționate artizanal, aș putea să spun, în casă, din scânduri de fag îndoite,
sub acțiunea căldurii, cu apă caldă, cu curele din lemn și toată ziua, mai ales în timpul vacanțelor de iarnă, era o plăcere, era o fericire, chiar dacă după acele momente, eu știu, ore întregi, veneam acasă cu mâinile și picioarele înghețate. Sunt bucuriile copilăriei pe care nu le putem uita niciodată. Sportul acesta, schiu, l-am practicat și mai târziu, îl practic și astăzi. De câte ori am ocazia, merg la o pârtie de schi, pârtie de schi care, din păcate, nu se găsește în județul nostru. Mi-aș dori tare mult și probabil este un deziderat, nu știu dacă se realizează vreodată, ca acolo, în Tulnici, să se amenajeze o pârtie de schi și bănuiesc că o să aibă și succes dacă se realizează treaba asta, pentru că dacă avem în vedere județele învecinate, pornind de la Constanța chiar, toată zona asta de sud-est, cel mai apropiat punct aici. Montan ar fi noi. Am fi noi. Ar fi undeva în zona, să spun, Lepșa sau chiar și Gălăciuc. Eu am identificat un teren acolo care deocamdată, care aparține Obștii, după câte am înțeles, Obștii de Moșneni Tulnici. Să vedem dacă se realizează. În orice caz, este un sport pe care l-am iubit, un sport pe care mi l-a insuflat un domn profesor, de fapt o familie de profesori de educație fizică și sport din perioada copilăriei mele. Vă mai aduce aminte cum e? Familia Ferraru. Mi-aduc aminte cu mare plăcere. Au fost niște oameni extraordinari care au pus suflet în tot ceea ce au făcut. Acum merg la Poiana Brașov, de obicei este cea mai apropiată pârtie de schi, prețurile le știm cu toți, acolo ne mergem de 2-3 ori pe iarnă, am reușit ca să insuflu și copilului meu dragostea pentru acest sport, soția mea de asemenea ne calcă pe urme cu ghilimelele de rigoare, mă rog, cu instructor, dar important este că am reușit ca să-i atrag spre acest sport frumos. Probabil și în mod sigur alături de schiuri la loc de cinstea asta și o săniuță. Cu siguranță. Cu săniuța se începe. Ați mai fost de curând pe la Tulnici? Se mai practică aceste sporturi de iarnă acum, săniuța, schiu? Așa din cum păcate, era copilăria noastră? Nu. Din păcate pot să vă spun că acum 2 ani chiar, eram singurul schiuor de acolo, din zona aceea. Eram pe lângă tabăra Gălăciuc. Și chiar mă gândeam cât de departe este și la figurat o pârtie de schi, nu am văzut niciun copil. Eu știu, mai pe lângă sat, cel mai probabil sunt. Eu nu merg atât de des la Tulnici și de câte ori merg cu plăcere, bineînțeles, că este locul copilăriei mele, este locul unde părinții mei trăiesc. Domnule director, ca un vrâncean, să spunem 100%, cunoașteți foarte bine problemele și istoria județului nostru și din punct de vedere sportiv. Ați fost numit în această funcție într-o conjunctură istorică, să spunem, nu are rost să intrăm în detalii, să spunem, într-o perioadă foarte scurtă de timp au fost câțiva directori, după domnul profesor Petre Plopeanu, a fost domnul Daniel Gongu, apoi domnul Adrian Baciu. De asta spun, ministerul a fost pus într-o situație delicată, aceea de a rezolva rapid o situație care ajunsese la un blocaj și soluția găsită de minister cred că a fost una obiectivă, corectă și profesionistă până la urmă, de a pune în funcția de director cea mai veche persoană din instituție. Cea mai veche persoană din această instituție, Direcția Județeană pentru Tineret și Sport Vrancea, bine, pe parcurs au mai suportat modificări ca direcția, a avut și alte denumiri. Aveți o vedere de ansamblu. V-am rugat să ne prezentați, tot ca o introducere în probleme pe care vreau să le discutăm. Cum ați văzut dumneavoastră, vedeți și dacă e să dăm timpul înapoi, rememorați clipele importante din istoria direcției. Au fost ani de bun augur, au fost ani care au ajutat la dezvoltarea mișcării sportive a județului Vrancea. Ce nu a fost bun și aveți dumneavoastră în vedere pentru viitor? Referitor la schimbările care au survenit din punct de vedere instituțional, o să mă refer acum la
încă de la perioada în care eu am venit în această instituție, exact. Am venit pe vremea când era Ministerul Tineretului și Sportului, am venit în anul 1998 în calitate de jurist. Director al instituției pe atunci era domnul profesor Petru Itu. Din anul 2001 la conducerea instituției a venit domnul Petre Plopeanu până în anul 2009. Modificarea instituțională, transformarea din Direcția Județeană pentru Tineret și Sport s-a produs în anul 2003. Când când a funcționat, deci 1998, de când am venit eu, 2003, Direcția Județeană pentru Sport și Tineret, apoi Direcția Județeană pentru Sport. În anul 2010, practic s-a revenit la Direcția Județeană pentru Sport și Tineret. Activitatea instituției, aș putea să vă spun, ca volum s-a triplat, pentru că pe lângă activitatea de sport, există și activitatea de tineret, o activitate pe care eu îi dau o deosebită importanță și vreau să o pun atât cât o să fiu aici, alături de activitatea de sport. Avem în administrare, administrăm și centrele de agrement, și taberele. Iar ca evenimente importante, consider că întotdeauna evenimente importante sunt în sport. Atunci când sunt rezultate, sunt și evenimente, au fost an de an, cred că am putea să enumerăm ore în șir rezultatele, sigur, pe care sportivii vrânceni le-au obținut. O să depășim un pic, să spun așa, de a le prezenta. Nu dar este momentul acum. Nu este momentul, dar vis-a-vis de ce a fost atunci, considerați că pot fi lucruri care se pot depăși, lucruri care se pot schimba în bine și în bunul mers al sportului vrâncean? Lucruri bune au fost. Trebuie să recunoaștem că au fost. Întotdeauna este loc de mai bine. Ce am constatat în decursul acestor ani, că există o mai mare deschidere a populației către mișcarea de educație fizică și sport și este un lucru deosebit de important, pentru că valențele pe care mișcarea fizică și sportul le aduce individului în materie de sănătate, în materie de autocontrol, de autodepășire, de acceptarea înfrângerii sau de gustul acela frumos al victoriei, este deosebit. Din punct de vedere al sportului de performanță, pentru că totdeauna ne-a plăcut să spunem și trebuie să recunoaștem, așa cum Lucian Bute a făcut, doamnelor domnișorilor și domnilor, trebuie să fac această paranteză cu permisiunea domnului director, cred că sunteți de acord. Am fost și eu unul dintre milioanele de români care probabil au pus ceasul să sune la ora 5 dimineață și să vadă un meci în care cu greu ne-am putut stăpâni emoțiile de români și să spunem că suntem mândri, că suntem români ca Lucian Bute. Iată un ambasador al sportului românesc alături de Nadia Comăneci, Ilie Năstase, Ivan Pațaichin și Gheorghe Hagi și multe alte nume importante ale sportului românesc. Deja Lucian Bute este în galeria Tezaurului Sportiv Național al României. Așa cum Vrancea, ca județ, comunitate cu care ne mândrim, ne place să spunem întotdeauna că sportivii noștri sunt ambasadorii și fac